Stimați ungheni, vă spunem bună ziua și bine ați venit aici în studioul Euronova. Este puțin trecut de orele 12:30 și deja avem careva rezultate privind rata de participare a unghenilor la urnele de vot. Despre aceste rezultate vom discuta astăzi cu invitatul nostru, doamna Eudochia Viziru. Vă spunem bună ziua și bine ați venit. Bună ziua! În primul rând vreau să vă întreb dacă ați votat dumneavoastră. Sigur că am votat. Până la ora aceasta am votat și dacă mi-ai adresat și eu a doua întrebare pentru ce am votat, am să spun că am votat pentru cursul sigur al Republicii Moldova spre procesul de integrare europeană, pentru că la ora actuală sunt destule forțe care să asigure acest proces de integrare europeană a Republicii Moldova. Sunt forțele care au curajul, au competența și au dorința să asigure acest curs de integrare europeană a Republicii Moldova. Doamna Viziru, la orele 12, conform datelor oferite de Biroul Electoral de la Ungheni, avem circa 24%. Este o cifră bună pentru ungheni? Da, dacă o spunem comparativ cu care este partea noastră comparativ cu media pe Republică. Și aș spune că este o cifră destul de încurajatoare. Deci este un activism al cetățenilor din Ungheni, ceea ce este binevenit și, iarăși din nou, vreau să spun că sunt sigură că oamenii de data asta sunt optimiști, ținând cont de eșecul referendumului care a avut loc în luna septembrie. Cred eu că acest lucru, după eșec, a mobilizat cetățenii și este îmbucurător lucrul acesta. Asta înseamnă că la 29 noiembrie deja vom ști dacă vom avea un președinte sau nu? Eu cred că vom avea un președinte, pentru că altfel vom continua criza politică și nu este de dorit. Nu este de dorit nici de cetățeni, nici de conducerea Republicii Moldova, pentru că aceasta nu dă niciun rezultat pozitiv pentru cetățenii Republicii Moldova. Ieșirea din criză ar însemna un curs stabil, ar însemna bunătățirea situației cetățenilor, ceea ce așteaptă cetățenii de la segmentul politic a Republicii Moldova. Doamna Viziru, noi vă mulțumim pentru participare. Stimați ungheneni, următoarea ediție va avea loc aproximativ la orele 16. Toate bune!